Cătălina, bună ziua Bună, Ghenadie! și bun venit tuturor. Suntem cu Cătălina iarăși împreună pentru a vă propune o sesiune de investigație. Ca de obicei este o temă neobișnuită, sper să vă fie interesantă tuturor. Cătălina, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și te relaxezi. Glasul meu îți inspiră încredere totală. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirația ta, cu fiecare cuvânt al meu, relaxare. 4. Simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. Plăcere. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. E greu. 2. Nimic nu te mai deranjează. Auzi doar glasul meu. Liniște. Și 1. Ești relaxată total. Ești detașată total. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3.
Cum găsești spațiu hipnotic? E curat, e liniște. Mhm. Ne ridicăm la 3 frecvențele și nivelul energetic până la maxima posibilă pentru noi. 1, 2, 3. La 3 vei primi o condiție de conectare doar la fluxurile informaționale adevărate, cu informație justă. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de denumirea căilaș. 1, 2, 3. Ceea ce vizualizez este o suprafață de teren uh, ca o stepă și cu o vegetație mult uscată, cu ceva copaci. Mm, Percep un fel de civilizație, adică niște persoane aflate într-un stadiu rudimentar, cum percepem noi de dezvoltare. Asta este informația care îmi vine. Mhm. Acum la 3 te conectezi cu informația legată de muntele Kailash. 1, 2, 3. Am aceeași percepție Mhm. uh, a, a unei civilizații, dar acum percep în spatele imaginii pe care o văzusem inițial un fel de tunel subteran, uh, adică nu subteran, în interiorul muntelui, Mhm. pe care îl percep ca un tunel într-un într-un material foarte dur. Uh, nu percep că ar fi piatra, să zicem, normală dintr-un munte, din care este stratificat. Mhm. Uh, Îl percep ca ceva foarte dur, de o duritate foarte mare, foarte bine delimitat, ca și cum ar fi tăiat o, cu un instrument de o precizie și o finețe foarte mare. Nu văd finalul acestui tunel, unul singur, văd, doar percep că este foarte, foarte adânc, foarte lung. Este tăiat orizontal, vertical. Orizontal, deci îl Mhm. percep orizontal, până la un moment dat, în, când ajung într-un fel de spațiu, ca o încăpere. Inițial o vedeam rotundă, acum o văd ca un cub. Și în această încăpere sunt mai multe
fluxuri de energie, îmi vine să-ți spun, pentru că nu percep a fi tuneluri fizice, cum îl vedeam pe acesta, ci mult mai mici ca dimensiuni, dar nu le percep ca fiind fizice. Deci vin din mai multe direcții, tot pe orizontală le văd. Iar în punctul în care acestea se întâlnesc, este mm, o ceva, nu știu să spun ce, că nu-mi dau seama acum, dar toate aceste energii sunt adunate și sunt direcționate într-un flux foarte puternic în sus și în jos. Ca și cum s-ar crea, să zic așa, un romb, Mhm. nu, ca un tetraedru, știi? Care e așa, care este direcționat fluxul în sus și în jos, ca și cum ar ieși cumva prin centrul acestui munte, Mhm. dar are conexiune și în jos. Descrie la 3 acest munte, Cum se, exteriorul. deci am senzația, înainte de când îți vorbeam, am senzația că este era venit așa un fel că nu este permis să ajungi acolo, să, să pătrunzi fizic acolo. Am acum senzația că acest munte pare la exterior o formațiune naturală, dar nu este, ca și cum ar fi o formațiune artificială pe care s-a așezat toată structura aceasta naturală pentru a fi camuflată. Cine a făcut-o? Cine a construit-o? Percep, nu știu dacă să spun, deci le văd doar la nivel de energie. Nu într-un fel, parcă ar fi ființe umane din planul fizic, sau au fost umane la un moment dat, mai degrabă, au existat în planul fizic, dar acum nu mai există și a rămas informația de la aceste persoane în acea structură, ca și cum și-ar face treaba în continuare. A rămas amprenta energetică sau sunt Uh, chiar și în metafizic până în Sunt prezent? și în metafizic, da, le văd ca și cum ar fi și în metafizic, dar au foarte bine structurat ce au de făcut. Ceea ce percep acum, uite, în acea structură de tetraedru care o vedeam, percep acum în miezul ei, cum ar fi, o energie de culoare alb-albăstrie metalică. Am avut la un moment dat vizualizarea ca și cum ar fi pământul, deci s-a suprapus cumva cu imaginea pământului, terei, cum o știm noi reprezentată. Aceste ființe sunt într-un fel investite, îmi vine să-ți spun, cu menținerea energiei la un nivel în anumiți parametri.
Și acum mi apare că această structură este un fel de antenă sau un transmițător a pulsului vital al Terei în galaxie. Nu știu dacă are sens, dar asta îmi vine. Parcă energia aceea concentrată pe care am vizualizat-o transmite în univers o informație care, lansată în univers, difuzează, deci o văd așa, știi, energia ajunsă în univers, se difuzează așa ca o plasă sub formă de umbrelă, dar invers, cu niște ochiuri așa pătrate, iar la această plasă, la această informație din structura acestei plase, se conectează diferite civilizații, pentru că percep alte civilizații. Acest munte este situat într-un loc deosebit a Terei sau forma îi apreciază parametrii sau posibilitatea de emisie. Este și una și alta. Deci, inițial, când ai pus întrebarea deloc, mi-a venit similitudinea cu, cu buricul, cu ombilicul, știi? Ca și cum ar fi Mhm. un punct foarte important în, în structura energetică a Terei. Deci asta, poziția este foarte importantă, iar structura este cea internă pe care o văzusem eu, care este acoperită de structura Mhm. fizică normală, adică ceea ce vedem noi. Vizualizează extern. Ce formă are acest munte? Îl percep ca un con, ca un fel de piramidă con, deci e forma așa, cu baza mai lată și mai ascuțit. Nu pot să zic că e foarte bine determinat, adică de asta parcă oscilez între piramidă și conii cumva Mhm, rotunjit, mhm. da, cu formă de bază pătrată. Nu văd vârful foarte bine delimitat, este ca și cum s-ar pierde. Să zic așa, parcă ar fi tăiat. Și partea care este ascunsă, care este forma. Dacă la 3 extragi toată partea cea care acoperă, 1, 2, 3, ce formă vizualizezi? E o formă ca o formă geometrică, dar nu reușesc să o identific, adică are mult mai multe laturi, Mhm.
ca și cum, să zic eu așa, ar fi un genul de hexagon, deci cu laturile acelea drepte și cu unghiuri, dar are mult mai multe laturi din acestea mici. uh, Știi cum? E ca și cum am face tangenta la un cerc, nu știu cum să se explic Mhm, altfel. mhm, Deci mhm, de asta mi se părea între con și piramidă, știi? mhm, E teoretic pe structura de rotund sunt aceste laturi mici, tangențiale cumva, mhm, știi? mhm. Da, asta Este o formă este, care se include într-o formă conică, da? da. Și îmi apare exact, deci forma de deasupra o văd tăiată, deci nu o Mhm. văd Un platou, da? ca un platou, da. Ce material? Din ce material este? Atinge acest și depistează. Ce informații primești? Ce e legat de acest material? Deci când m-am apropiat, am avut senzația că se transmite informație, dar informația o vedeam la nivel electric, știi, ca și cum ar fi o descărcare electrică. Uh, deci am avut senzația de respingere și un fel de stare de tristețe, un fel de protecție. Deci mi-a provocat așa ceva de genul nu te apropia. Nu te apropia. Din care cauză? Ce-ți vine? Ce fel de protecție? Este protecție informațională sau este o protecție vitală, ca să nu... Uh, Este o protecție și informațională, în sensul că informația este foarte mm, la un nivel pe care noi nu l-am putea percepe, care ar duce la... Am așa vizualizarea că ar duce la răjirea creierului, adică în sensul ăsta ca metaforă, știi? Ne-ar da peste cap ceea ce știm noi, ce putem noi mentaliza ca Asta, informație. asta nu se vrea de către cineva ca să nu percepem pentru a secretiza sau este legat de nivelul nostru de conștientizare a acestei energii. Este și că nu se vrea, dar nici nu am putea în momentul de față să avem niște conștientizări la adevărata lor informație. Parcă ar trebui raportat la nivelul actual să treacă câteva sute de ani pentru a putea înțelege. Și uite, îmi vine acum când ți-am spus de sute de ani, erau sute de ani de evoluție a creierului uman cum îl știm noi, adică în corp uman. Dar se pare că inteligența artificială va face un salt în percepția umană care va reduce acest timp. Dacă, as, dacă facem o asociație a acestui punct pe Terra, din punct de vedere energetic, cu o ceacră a noastră, se poate spune că acesta este o chakra Pământului, acest loc, energetică.
Deci mie îmi vine iar informația asta cu buricul. cu Dar nu buricul. e în zona aceea. Dar nu e chiar cu buricul, dar o văd cumva un pic deplasată, știi, de la buric spre chakra inimii, știi? Pe anahata. Dar Este o foarte ceacră puțin. vitală, ceacră vitală a puterii. Da, informația asta îmi vine că este ca și cum ar fi începutul. E, Informația este legată de început, de începutul existenței, de începutul vieții. Este o conexiune dintre acest punct cu alte puncte active energetice de pe Terra. Da, Vorbeai despre niște fluxuri energetice. percep existența unor fluxuri energetice uh, parțial activate și mult mai multe care sunt într-o stare de inactivitate. Acest punct, care este starea lui activă, procentuală? 80%. A fost perioade când a fost mai activă? Da, dar a produs un fel de distorsiuni în, în câmpul electromagnetic, îmi vine să zic, al Materie? Pământului, al Mhm. Terei, da, și s-a diminuat. Adică s-a întors la acest procent de unde se încearcă un fel de creștere. Eu am exact aceeași percepție că se transmite informația în exterior, iar în funcție de ceea ce se captează din exterior, se produce modularea energiei în interior, care după aceea iar se transmite în exterior. E un flux continuu și o modificare a gradului în care se modifică frecvența acestei energii în funcție de ceea ce se percepe. Se modulează în dependență de nivelul de dezvoltare Al conștiinței, a da, conștiinței umane? da. Această construcție, acest munte, doar emană informația în spațiu cosmic sau este și pe regim de a primi informații? Deci, în cea mai mare parte, o văd doar ca emisie. Ca, ca receptor este foarte, mult mai puțină uh, informație. Cel mai mult este pe emisie. Știi, am senzația aceea că este ca un fel de termometru, știi? Un fel de termometru prin intermediul căruia Un sensor, ai se... vrut să spui, da? Așa, ca un senzor. Exact, ca un senzor. Ca un senzor. Cătălina, la 3 te conectezi. Cine este acea civilizație care a construit și care exploatează această, să-i spunem, munte instalație? La 3. 1, 2, 3. Uite ce percep acum, văd că este strâns legată cu o
ceea ce există în Antarctica. Ceea ce am perceput acum la acest munte este ca și cum el ar fi un satelit al, dintr-o structură mai mare, care are ca bază Antarctica. Iar civilizația este o civilizație care nu știu să ți-o spun, adică nu reușesc să o identific. Uh, Oricum este foarte dezvoltată din punct de vedere tehnologic. Uh, Am percepția unor ființe, dar nu sunt ființe cum le știm noi, adică în materiale. Le văd mai mult energetice, cu o capacitate de a se deplasa în timp și spațiu instantanee. Um, Determină ADN-ul. Cu un ADN care se multiplică continuu. Deci prima dată mi-au venit uh, 12 catene, din 12 s-au făcut 24, din 24 36, 72, deci nu știu dacă face vreun sens, uh, dar acest ADN e într-o continuă expansiune, îmi vine să-ți spun. Avem și E noi un, ceva similar în ADN-ul nostru, programat. este, dar o văd, știi cum e informația asta, e ca un punct, un vârf de ea, adică este la un nivel foarte mic și nu-l văd activ sub nicio formă Este ca în momentul respectiv de acum. un bob, Bobul e prea mult. Deci o, e o, o, s- o o parte, semință care da, poate, se poate dezvolta, da? se poate dezvolta, dar în momentul de acum este total inactiv, adică, dar există. Are o denumire această civilizație? Deci are o denumire, dar n-aș putea să ți-o descriu, pentru că în momentul în care m-ai întrebat, vizualizam informația ca un fel de, de tornadă, știi? Ca un fel Mhm. de tornadă. Și am senzația că e o civilizație uh, care cuprinde mai multe civilizații la nivele de dezvoltare un pic diferite, dar care, uh, conectată la acest sediu central, produce o metamorfoză, un fel de uh, structură combinată a fiecărei civilizații în parte, ca și cum fiecare civilizație își aduce aportul la această civilizație comună. Cătălina, la 3 îmi descrii toată structura care este legată de acest munte, de Antarctica. La 3, 1, 2, 3. Structura tehnologică, Mhm, zici? da.
Ceea ce percep este că este o structură parțial fizică. Totul este energie, informație, uh, ca ca o construcție plasmatică. O văd având, să zic, dacă aș putea să o identific, ca pe o structură circulară, dar senzația pe care o am, deci o văd exact așa, ca un câmp plasmatic care se poate modula în funcție de intenție în orice. Într-un fel este ca ceea ce am percepe noi, că intenția creează realitatea. Așa îmi vine cam așa vizualizez eu uh, structura. Deci nu o văd efectiv, nu văd altceva decât o masă plasmatică care are potențialul de a fi orice, de a deveni orice, în funcție de intenție. Intenția cui? Intenția fiecărui, fiecărei entități care este conectată acolo. Dependență de nivelul de conștientizare, da? Da, în zis, nu văd oameni. Deci parcă ar fi doar oameni, adică ființe. Parcă ar fi doar conștiințe. Catalina, cine dispune de mai multă informație despre această civilizație? La 3 vine răspunsul. 1, 2, 3. Am avut senzația că serviciile secrete ale unei structuri din care fac parte mai multe state, ca un fel de uniune. Deci vedeam Statele Unite, vedeam Rusia, vedeam China în principal, uh, Australia. Deci această informație există la un nivel de structură militară care are în vedere studii, nu știu dacă e bine studierea, deținerea acestei informații despre structura din Antarctica. Deși nu este, deci este o structură care are ca și atribuțiuni un fel de studiu al informației referitoare la structura geomagnetică a Terei, dar care are ca principal proiect care este ținut secret această
studiere, îmi vine să-ți spun, a ceea ce există în Antarctica. Este ca și cum ar avea cunoștință, dar nu au decât anumite informații, pentru că nu se reușește să se ajungă la... nu există capacitatea de a se pătrunde în acea structură într-un mod mai profund. Nu este nicio legătură dintre aceste organizații și civilizația, da? Vine să zic că nu, pentru că nu are cum. Cătălina, la 3 atinge acest flux informațional sau energetic care merge din această, să spunem, antenă și primești toată informația. Ce reprezintă acest flux? 1, 2, 3. Ceea ce percep eu m-a dus iar cu gândul la, la buric și la cordonul umbilical. Energie vitală a Terei. Energie vitală a Terei, da. Cătălina, la 3 mergem în viitor cu dezvoltarea mentală la distanța de 5.000 de ani. 1, 2, 3. Atinge acest flux energetic și spune acum ce depistezi, ce informații primești. Vizualizez Terra din exterior, cum ar fi din galaxie. Mhm. Văd, am percepția că acest cordon începe să se distrugă și Terra este într-un proces de degradare fizică, ca și cum ar începe procesul de distrugere a ei, Dezintegrare. ca de dezintegrare, da. Care sunt factorii care au adus Terra la așa degradare? Percep niște distorsiuni în structura electromagnetică a Terei, care au dus la fisuri în scoarța terestră, care au determinat fragmentarea continentelor cu prăbușirea suprafețelor terestre în oceane, ridicarea nivelului nivelelor oceanelor în planul terestru. Deci asta percep. De la distorsiunea electromagnetică s-a dus la distrugerea fizică a părții terestre cu inundarea anumitor porțiuni. E, am senzația că e un fel de ștergere a civilizației care este pe Terra. Cine o O dis- provoacă?
Distrugere fizică. Vei să-ți spun că este autoprovocată. Autoprovocată. Da. Din ce cauză acest munte, Kailash, se socoate sacru? Uite, când ai întrebat, m-a dus exact la prima imagine pe care am avut-o, cu acea civilizație care era destul de rudimentară, uh, care a văzut, a simțit energia acestui munte și a perceput la nivel de fizicitate că acest munte are o putere foarte mare, pentru că ceea ce observ eu este o persoană din acest care exista la momentul respectiv, o văd că se apropie cumva de uh, o parte mai centrală și percepe la nivel vibrațional că este ceva diferit, ceva ce el nu cunoaște. Cam am aceeași senzație cu ce am perceput eu, că nu e voie n-ai, n-ai cum să ajungi mai aproape. Ceea ce mai vine e un fel de legendă care pornește de la senzațiile acestea care sunt percepute în jurul muntelui și simt un fel că s-a perceput un fel de descărcare de informație de la nivel extraterra, ca și cum ar fi fost impregnat într-o într-un anumit timp, s-a perceput acest flux de energie, dar perceput și vizual, pentru că sunt conectată într-o noapte, să zic așa, în care se observă uh, fluxul de energie care se degajă. Nu știu, au fost niște condiții cumva meteorologice care au creat această posibilitate să se observe fluxul de energie. Deci îl observ și eu acum, știind pe un fundal negru ca, ca un flux de energie luminos. Nu foarte puternic, dar se vede. Iar cei care au observat atunci această, această energie au tradus informația că acest munte are o conexiune cu divinitatea și au creat așa un fel Mit? de divinație, de ceva ce nu puteau înțelege și l-au pus în această structură, că e un munte sacru în care prin care se poate face conexiunea cu divinitatea. La 3, observi care este impactul
acestui munte asupra celora persoane care fac pelerinaje sau ceremonii religioase organizate lângă muntele Kailash. 1, 2, 3. Văd că se face o conexiune între munte și aceste persoane, dar este o conexiune dată într-o proporție foarte mică de structura energetică a muntelui care se percepe și într-o măsură mult mai mare de credințele care sunt legate de, de acest munte. Am senzația că mai mult ceea ce se percepe acolo este alimentată de credințele fiecărui participant și este potențată într-o foarte mică măsură de câmpul acesta energetic diferit care este emanat în jurul muntelui. Într-adevăr, se simte și la nivel fizic ceva diferit, la nivel energetic, să zic așa, ceva diferit. Dar cel mai mult este, îmi vine să spun, autosugestia persoanelor care ajung acolo. Observă care sunt fluxurile energetice de la oameni către cine merg, Către cine? către cine merg. Către cine merg? Mhm. Către munte sau către... Uite că aici nu percep că este o interacțiune directă. Nu văd nici măcar o folosire a acestei energii. Uh, Percep că această energie care se duce spre munte se întoarce potențiată un pic înapoi la cel care o emite. Nu văd nicio captare a energiei, stocare, ca și cum nici măcar, ca și cum n-ar fi scopul Mhm. energetic a se întâmpla acest lucru. Nu există O legătură, da? o legătură, să rămână legătură dintr-o parte sau în alta. Ce simboluri sau obiecte sacre se găsesc legate de acest munte și care sunt semnificațiile lor? Deci mi-apar niște forme geometrice care sunt într-un fel cele care le văzusem pe structura internă, conul ăla piramidă tăiat, uh, dar nu văd ca simboluri care să rămână uh, atașate de persoană. Adică nu văd, e doar ceea ce identifică persoana cu muntele. Nu sunt simboluri care să păstreze conexiunea în orice fel a persoanei care vine în interacțiune cu
cu acest munte? Sunt într-adevăr anumite ceremonii, să le numesc așa, care se întâmplă în momentul acestor pelerinaje, dar ele sunt structurate de credințe care s-au păstrat din trecut și aduse în prezent, dar care nu au legătură efectiv cu muntele. Este doar un fel de simbolistică pe care omul a dat-o și a atașat cumva simbolistica cu muntele. Adică văd un fel de cântări, de sunete care se consideră că ar facilita conexiunea cu energia și o, un fel de ritual, să-l numesc așa, în care fiecare participant se ține de mână, ca și cum ar vrea să se facă uh, un șir ca un șirag de energie, care la nivel energetic, pentru că nu văd că se întâmplă din jurul împrejurul muntelui în mod fizic, dar la nivel energetic, acest șir se continuă cumva prin intenție în energetic și cuprinde ca într-un fel de cerc care după aceea devine spirală și pe intenție se construiește această spirală energetică care cuprinde muntele și care în conceptul de sacralitate al muntelui este emisă la nivel de grup în univers. Deci așa percep un fel de ritual, pot să-i spun, nu știu cum să-i zic altfel. Nu e chiar ritual, dar este ca și cum cine ajunge acolo are anumite uh, intenții care sunt relativ comune, iar intențiile individuale puse într-o intenție comună este lansată cumva în univers prin folosirea energiei, în felul în care ți-am zis, ca o spirală. Cătălina, la 3, scanezi acest loc și spui dacă sunt careva lăcașuri unde sunt persoane care stau în stare meditativă de sute și mii de ani. 1, 2, 3. Da, exact așa, vedeam ca niște grote mici, dar foarte mici, aproape, Statura omului. da, puțin mai mari decât statura omului, în, și percep, pot să le zic că sunt conștiințe. Nu, nu le mai văd Sufletul. în planul fizic de niciun fel. Nu le simt nici că ar fi, este ca și cum ar fi rămas acolo ca ca o energie
ca o conștiință. Am asocierea cumva cum sunt pusnicii care se retrag și se roagă cu scopul de a ridica frecvența planetei, frecvența conștiinței. Și asta m-a dus și ca imagine și în Tibet, unde sunt anumite persoane care fac acest lucru, adică trec dintr-o stare de conștiință fizică într-o stare de conștiință modificată prin renunțarea la corpul fizic. Scanează corpul fizic al cuiva și spune, este vitalitate în corpul lor fizic? Vitalitate la nivelul de ceea ce asociem noi cu corpul fizic, nu. Care este Dar, vi- starea? este o vitalitate a celorlalte corpuri. Mhm, Al corpului energetic, al corpului metafizic, să zicem așa. A tot ceea ce nu ține de partea fizică. Nu putem să zicem că este un corp care trăiește, da? Că e o ființă care trăiește în fizic. Dar este o entitate care trăiește în metafizic, asta îmi vine mhm. să-ți spun. Corpul fizic este în stare împetrită, Deshidratată, da. Asta îmi vine cuvântul. Nu neapărat, pot să zic că și împietrită, dar ce percepe este că împietrirea asta duce de la deshidratarea mhm. țesuturilor. Poate reveni la viață obișnuită. Senzația mea este că nu. De câți ani se află? Iau doar un corp. De câți ani se află în această stare? În câteva sute de ani. Câteva sute de ani. Cătălina, la 3, examinează cele două lacuri din preajma muntelui Kailash, Manasarovar și Rakshas Tal. Și spune ce caracteristici au aceste două lacuri. 1, 2, 3. Le văd complet diferite ca structură. Pe primul văd de o energie de o culoare verde foarte clară, pe celălalt cu o energie de culoare roșie. Am senzația că există o, o legătură energetică între ele, în sensul că informația se duce ca și cum ar alimenta, din primul în al doilea. Deci exact așa, vizualizasem că se scurge energia dintr-unul în celălalt. Uh, Percep acum că au un fel de frecvență diferită
ca și cum unul ar fi pe plus și unul pe minus. Ne spui și Și valorile? nu știu ce înseamnă 11.000 și minus 11.000, dar n-am idee de ce. Mhm, mhm. Uh, Iar senzația este că asigură un fel de stabilitate energetică. Parcă această conexiune dintre ele fac să se aplaneze uh, la nivel energetic fluctuațiile care sunt modulate în acest fel, ca și cum ar prelua o undă de șoc și ar anihila-o. Și asta este senzația, nu știu cum să ți-o descriu. Aceste două lacuri sunt implicate în structura muntelui? Fac parte din structură, da. Dar nu sunt singurele. Văd că mai există unele mai mici, dar Lacuri. nu sunt lacuri și nu sunt neapărat la nivelul terestru. Mhm. Deci sunt cumva în adâncime. Le poți descrie? Sunt ca niște suprafețe, ca niște izvoare subterane care creează pe anumită structură o acumulare de apă. Văd aici că sunt diferit, are asta la care m-am conectat eu, are o compoziție chimică care este diferită, iar în același fel există o multitudine de astfel de mini-lacuri adică au o suprafață mult mai mică decât cele pe care le sunt la suprafață, și ele comunică între ele. Comunică la un nivel, parcă ar avea un fel de conștiință, adică știe care, cum și unde trebuie să ajungă, în așa fel încât să se echilibreze prin compoziția chimică a fiecăruia, compoziția de la nivelul terestru. Deci comunicarea aceasta este între ele și cu lacurile de la suprafață. Însăși faptul că un lac conține, după spusele multor oameni, că este cu apă vie și altul este cu apă moartă, care este influența asupra corpului omenesc, aceste două ape? Senzația mea este că nu este chiar așa. Adică ce se produce prin folosirea celor două ape este
modificare la nivel de compoziție de minerale la nivelul corpului. Ceea ce percep eu este un fel de modificare a structurii mineralelor din corp în momentul în care folosești această apă. Deci numai una văd despre care vorbesc. Și mă duce la ceva de genul că orice ai introduce în corpul tău și are o structură diferită, produce modificări dacă este folosită o perioadă îndelugată de timp în structura corpului tău. Într-adevăr, ceea ce percep eu, dar numai deci e primul act la care eu sunt acum, despre care vorbesc, uh, Cea cu nu frecvență știu cum, pozitivă, da? da, nu știu cum se cheamă, da? Uh, are în Manasarovar. bine. Are în compoziția apei, îmi vine să zic foarte multe elemente care mă duc la cupru, la, um, la cupru mă duce, ca structură principală. Sunt și alte metale, dar informația care îmi vine la mine este legată de acest element de cupru. Cătălina, cum te simți? Bine. Mhm. Bine, oricum, vreau să spun că am ajuns la finele sesiunii. La 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3.